să-l rămângă. Foarte bine. Vreau și aplauze pentru nașa noastră. Și mulțumesc și orchestra mea că sunt alături de mine. Și eu la rândul meu alături de voi. 1, 2, 3, 4, până introducerea. Haide, Nico! Să iasă toate fetele. Și vine așa. Uită-te la mine și spune-mi tu cine ar putea dintr-o mișcare să mă ridici în picioare. Uită-te la mine și spune-mi tu cine ar putea dintr-o mișcare să mă ridici în picioare. Tu mă prezența, te faci diferența, îți insistă în curța. O valoare mare, o mare valoare, ești din cap până în picioare. Să vină și mama copilului. Lasă-mă pe mine să anunț că nu ești nașa, da? Am primit și noi primul anunț de la cine? Zău de nume zice. De la Davis pentru Prințesa Daur, nașa și vocea României. Să-ți dea Dumnezeu sănătate. Vreau și aplauze pentru nășica noastră. E valoarea noastră. E valoarea României pe bune. La fel și pentru nașul nostru, bă! Nașul! Fără el murim. Aoleu! La fel pentru toți invitații, să vină și mămica aici. Toate fetele gașca noastră! Haide! Hai! Haide, nașule! Pentru Nico, pentru Ruben, pentru toată lumea și pentru Beco și toată familia asta frumoasă. Beco, e așa Armenia, e așa România. Hai! Și de la nașul pentru finuțul nostru Rădoi. Veni el! Haide, așa! Atențiune! Vreau să spune pentru Beco, nu fac vorbele, când fac faptele. Hai, solo! Să n-am venit una 100 euro pentru nașul Robert. La fel pentru toți invitații de la mine, pentru toată lumea și pentru noi orchestra. Una 100 euro! Vreau și-o băieții mei în forță! Inimioarele mele! Pentru Beco! Pentru toată lumea! E așa Armenia! E asta struga! E așa! E așa în România! Atențiune pentru fratele Irinel! De la Beco! Thank you very much! Una, două, and doi, trei, șoa! Haide, Nico! Ela! Șoa! Atențiune pentru Robert, pentru micuțul Maximilian, finuțul nostru, pentru nașul mare, nașa mare, pentru Beco, Vali și toată lumea. Nu e numeră pe toți, că sunt foarte mulți. 50 de euro, mulțumim din toată inima. Ia o sună și cule! Bagă bine! Hai! Haide!
5 milioane pentru familia Tănase, 6 milioane pentru Gabi Câcu, pentru toată lumea, fără nicio mică diferență de la tata copilului, pentru Rebi, pentru Visi, pentru finii lui Robert să aibă noroc, pentru Vali și Mâna, pentru șeful Ionuț Imene și pentru toată masa, pentru toți invitații de la Robert, tata copilului. Aveți-le în continuare până la 20 de milioane pentru toată familia lui Robert, pentru verișorii lui, pentru toată lumea prezentă de la Robert. 1, 2, hai băieții, forță! Regina formației, hai Vioara! Noi n-am venit cu mâna goală, știam că și tu ești aici prezent alături